Numele meu este Drăgan Rică. Locuiesc într-o comună la 23 de km de Brăila. Am o colecție formată din casete audio, peste 7500 de bucăți, dintre care 6000 sunt cu muzică de petrecere, manele, protomanele, de mahala. Da, tata, cum să nu? E dragostea de a avea lucruri palpabile în mână, să-l simți, să-l vezi, să-l... Ai un stick și spui, l-ai aruncat, nu? Caseta nu o arunci niciodată. Nu ai cum, că nu poți, te doare inima. Din păcate, până în 2007 caseta a dispărut. Nu toată lumea a avut nebunia asta a mea să le țină, să aia. Și atunci vreau să-i ajut pe toți. Ajutat cumva indirect. Să vadă ei că există. Da, am foarte multe piedici și atunci foarte mulți artiști au scos de-a lungul timpului mai multe albume. Că unele au fost trase mai profesionist, altele mai slab profesionist. Ea sau el are așa, vine și îmi spune, știi, nu-mi place cum se aude melodia aia. Adică e rușine de trecutul lui. Așa o înțeleg eu. Și atunci omul spune, știi ce se întâmplă, mâine dai jos sau dacă vrei să nu avem scandal sau asta. Și eu, băiatul liniștit, și te dau jos. Cine pierde? Nu, eu nu pierd. Eu mă duc chiar acasă și le bag și murlă și aia. Le pierzi tu. Primul canal, același lucru, am deranjat. Casele de discuri care spuneau că au. În schimb, ei au luat înregistrările mele și le-au pus la ei ca fiind ale lor. Dar ei nu mai au nimic. Da, eu pot să demonstrez prin ripuri pe înregistrări că la secunda cu tare are un fâșit făcut expre de mine. Sau am șters odată caseta aia din greșeală și e acolo. Aproape 30.000 de urmăritori. Acum am 6.000, 7.000. Da, mi-a părut rău, adică aveam niște senzații așa, chiar veneam acasă în fiecare zi, eu, timpul care la loc canalul este de când vin de la serviciu, 2-3 ore, eu stau acolo, fac o casetă, fac un rip, fac un video și îl încarc. Și fac timpul ăsta. Și cumva face parte din viața mea, din ritmul vieții mele, în fiecare zi. Și vii tu și îmi dai una în cap într-o zi. Dar am avut curajul, fiindcă am fost susținut de câțiva așa băieți în oraș și mi-a zis, fă-l mă din nou, ce ai de pierdut? N-ai nimic de pierdut, știi? Lasă-mi pune acolo. Îmi spune unul 10.000 de inimioare și bă, respect, mulțumesc frățioare. Bă, și aia mă încălzește, ai înțeles? Noi avem, nu o cultură, în muzică e extraordinar de frumos. Nu a fost pus băgat în față, nu este recunoscut în România nicăieri. Bă, uite, există și altceva. Și altceva ăla e frumos. Chiar dacă e ritmul mai prost, mai se aude mai fâșit, dar e frumos, știi? Ia încerca să ascultați și asta. Noi suntem așa, știi, puri. Hai, cum să-l aduc eu pe Guță să-mi cânte mie pe radio cultural? Ca de radio. Da, noaptea aia ca de antena de la radio cultural. Nu e posibil, nu? Sau dacă le mai spui de frații Pești, chiar încep să zică, dar ăștia de cine sunt? Florin Pești, unul dintre cei mai mari instrumentiști din România. Dar de ce nu-i pe radio? E rușine. Întrebare, că sunt romi? De aia. Posibil. Nu știu. Ți-a plăcut Radio de Soare? Da, dar pe ce criteriu? Că a făcut ceva vechi, l-a remodelat și a ieșit ceva frumos. Generația asta de artiști noi. Da. Pe mine unul m-a terminat melodia în 94. Da. Vocea cine? Andrei Dinescu. A, el e vocea? Tare. Eu sunt rică și bătrân și ciudat și ascult muzica în 90. Voi sunteți 2020, fraților. Faceți ce vreți. Fiecare cu plăcerea lui.
De aici, încolo, merge muzica, lăutărie, ce-mi place mie. Undeva pe acolo este popul românesc. De acolo începe muzica cealaltă. Disco, pop și aici sunt dublurile astea care le am eu la toată muzica mea. Am muzică arăbească, sărbească, gen, știi? Asta. Și mai am și muzică clasică, un Mozart. Sonă doar muzica asta, știi, balcani, grecească, iugoslavă. Calută. Cam de aici începe așa. Mai am acolo schimb volumul 1. 2 care nu l-am găsit niciodată. Și merge până aici, calută. Odată la 2 săptămâni trebuie să le mai așez încă o dată. Am așa, e camera mea de vis. Aici mă simt cel mai bine. Deci eu am fost un dansator fără lipsă de modestie, extraordinar de bun. Da, foarte bun. Deci nu mă laud. Idol Michael Jackson. La țară niște fotografii cu cozi, cu nebunii, Idol cu... Michael Jackson. Da, mi-a plăcut Michael Jackson, mi-a plăcut Dr. Alban, KLF-ul ai de la mine, de acolo, din Corazon. Da, dar ca toate alea, tot la românism am revenit. Am terminat 10 clase și chiar nu aveam un control. Și vine cineva și îmi spune, bă, nu vrei să vinzi casete în piață? În 92. Și zic, stai seama, neavând altceva de făcut, zic, hai să vând casete. Prima zi am văzut casete și a doua zi am mars castofonul. Venea cu bateria, știi, de la mașină. Nu era curent la tarabă. Știi, venea cu dita mascula din Germania, cu bateria, jap, și a doua zi, neștiind, jap am mars castofonul. Bubuia piața, eram 14.000 de castofoane, unul lângă altul. Era un băiat, adusese numai din Germania. Avea un aparat în care băgai vreo 7 casete. Duplicator bănuiesc. Și încă vreo 30 de decori. Bă, când îi dădea drumul ăla și mergea 24 de ore, el scotea casete, știi? Nu exista copertă, nu exista, trebuia să te țină mâna, să scrii toată ziua. Aveai cu ce să încarci timpul, știi? Toamne junior, toamne junior, toamne junior. Muzica asta de petrecere, mai mult așa, de mână-mână era. Mai puțin din piață. Și atunci așa, o luai tu care îți permiteai, o căutam un castofon mai bunișor, îl trageam și pentru tine și pentru mine și pentru alți 5 și cam așa se distribuia muzica. Era toată lumea, mergeam la piață să cumpăra casete, era mai greu era financiar. Tot ce există aici, mai puțin muzica pop care există pe internet, o găsești dintotdeauna, o am digital. Tot, până la ultima melodie, până la ultima casetă, orice ce. Chiar dacă nu mi-a plăcut una când s-a auzit, am mai tras-o de vreo 7 ori până mi-a sunat mie la urechi. Dar nu pot să mă lipsesc de ea, fiindcă aia eu în 1993 am cumpărat-o cu mâna mea. Gen m-am dus și am dat 15.000 lui ăla și am zis, bă, dă-o încoace. Bă, e cam scumpă, dar n-avem bani de pâine. Începea cu mătra. Vezi, poate mai e o casetă asta. Taci de gură, luăm și o pâine, luăm și o casetă. Ani frumos, n-aș vrea să plece, dar ne plecă trece. Tu mie, Doamne, nu la zilele, lasă-mă în viață că-mi place, iartă păcatele. Deci am pierdut la muzică format electronic extrem de mult. Băgam foarte multe informații pe un DVD. El e 4 giga, noi eram în stare să băgam 5. Mai și apăsai pe el. Forțându-l, își pierde din, știi? Mă trezesc CD-uri goale, blancuri, nu le recunosc ca calculator. Du-le la alte calculatoare, du-le la... Wow, nu știam ce să mai fac. Muzică, timp, ore. 60 de giga. Ok. Trage de nou. Ce luăm? Stick-uri. Bagă pe stick, încarcă stick-urile. Moarte stick-urile. Iară 60-70 de giga. Muncă, stres, nervi. Nu mai vreau să fac nimic. Nu mai fac nimic. Și îmi spune unul, bă, hai te băd așa băiat. Ia-ți bă un hard extern. Bași pe el până să veni rău. E unul de tera și n-ai tu timp să-l încarci pe ăla niciodată.
Și după mult timp s-a deșteptat Ricuț și a luat și el niște harduri externe și uite așa toată muzica mea e pe harduri. Pe mai multe harduri, în caz de cedez unul, să fie pe aia, să fie pe aia. Pe Insulă Pustie, cred că Albatros în primul rând, Parșivii și Armeanca. Nu, Nu. Dorel de la Popești. Dorel de la Fiindcă Dorel de la Popești are o melodie, Inimă săracă, care m-a rupt. Și m-a rupt, și m-a rupt. Și știi, când plângi pe ceva, n-ai cum să uiți. Hai să vă mai spun altceva, un secret. Eu, într-un moment al vieții mele, a fost bolnav. Și simt că muzica m-a tratat. Hai că nu mai asculți. Simon de Blas, de Vataurie, voi Simon de Vamalace. Păi nu, pentru mine e o colecție pentru alții. Pentru mine e viața mea, fraților. Fiindcă trebuie să simt nevoia eu mâine dimineață, înainte să plec la muncă, să-mi pun o albatros și să ascult o jumătate de melodie, atât. Vis-a-vis de toate astea, știi ce mi-a spus băiatul meu? Bă, tata, când te-ai îngropat pe tine, îți fac un capou de casete. Ți le pun pe lângă tine, așa, să le iei cu tine, frate, știi? Deci sunt lucruri care nu pot să le dau, chiar nu pot să le dau. Mi s-a oferit odată, ca să nu credeți că fac mișto sau ceva, 10.000 de euro. Pe tot. Nici vorba. A zis, vin cu mașina, trag cu spatele, bași tot. Și am zis, poți vii la anul. Ca anul ăsta nu. De ce? Pentru mine nu are preț. Nu are preț. Aș putea să-ți dau toate CD-urile, toate hardurile externe, tot ce vrei. Ia-le, frate, pe astea. Dar eu rămân cu matrița. Aici e pupa. Că matrița nici artistul nu mai are.